Andreea Radiț a declarat că inițial nu a plăcut-o pe Andreea Bălan, iar sentimentul era reciproc. Cu toate acestea, actorul a mărturisit care sunt calitățile pe care le apreciază la fosta lui colegă. Nu prea ne plăceam așa. Nici eu pe ea și nici ea pe mine. Până când am găsit poziția din care am privit-o și am zis ok, stai puțin. Dar ce-ți place, de fapt, la ea, pentru că sunt multe lucruri care îmi plac la ea. Determinarea ei îmi place, puterea ei de muncă, pe bune vorbesc. Sunt lucruri pe care le admir la Andreea Bălan. Sunt lucruri pe care eu nu le am. Onestitatea ei ușor frustră și sociopată îmi place la nebunie, a declarat actorul la un moment zicea. Hai, Aradiț, să facem o poză. Bă, dar lasă-mă în pace, fă și tu poze cu Temișan. Nu că el e prea înalt și la tine îmi convine că tu pari inteligent. Mie îmi iese pe plus și are dreptate, mi se pare foarte pragmatic și foarte onest acest tip de relație. Că nu a încercat să mi-o dea pe sub mână. Mi-a zis foarte clar, pe față, Andrei și Andreea Radiț au divorțat, după 17 ani de căsnicie. Cei doi au împreună un băiat.